Frumoși mei berbeci, bine ați venit, dragilor, la etalarea pentru luna iunie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în berbec. Etalarea va fi generală, da? Deci nu vom mai specifica iubire, bani, sănătate și așa mai departe. Nu, vom face crucea celtică, așa cum am anunțat în ultimul material, că voi face schimbări, așadar. De ce? Pentru că în etalarea bonus o vom păstra și acolo ies toate mesajele și în iubire și alte mesaje care vă pot ajuta să vă ghideze, să spunem așa, într-un fel sau altul. Așadar, de acum înainte vom face crucea celtică, însă vom scoate 2 cărți în plus pentru surpriză și provocare. Ok? Bun. Hai să vedem cum va ieși această etalare pentru voi. Vom tăia cărțile și le vom așeza și apoi le vom lua una câte una. Bun. Hai să vedem. Surpriza. Știu că nu vedeți cărțile, însă, na, asta e. La capătul cărților ne-a rămas 6 de spade. Bun, 6 de spade ca energie, să spunem așa, în această lună, ca energie generală în această lună, este o energie de, hai să numim așa, plecare. Plecare către liniște, plecare către mal, da? Poate că în sfârșit vine luna în care tu vei ajunge la liman într-o anumită arie a vieții tale. Ai trecut prin anumite evenimente care te-au marcat în ultima perioadă, care te-au făcut să te simți, nu știu, poate mai încărcat din punct de vedere emoțional, mental, pentru că avem aici apă, avem aer, da, spadele reprezintă gândurile noastre. Poate că a fost o perioadă destul de agitată și acum vine luna iunie în care în sfârșit se vede cumva malul, da, berbecul ajunge la țărm. Hai să vedem situația în această lună. Avem 5-ul de bâte. 5-ul de bâte este o energie poate de revoltă, poate de ceva stres, poate de discuții în contradictoriu cu anumite persoane, tensiune poate să fie, poate tu te simți mai tensionat în această perioadă pentru motivul care nu contează, poate fi un soi de încăpățânare, tu o ții pe a ta, altcineva o ține pe a lui, nu vă înțelegeți și așa mai departe. Pot fi tensiuni în legătură cu alte persoane sau confuzii interioare ale tale, conflicte interioare. Hai să vedem la ce se referă. 10 de monede. Pentru unii dintre voi are legătură cu banii, ori cu partea materială, ori cu la job, da? Și avem 6 de cupe. Această situație aș spune că durează de prea mult timp ca să mai fie ignorată. De aceea sunt aici că acest 6 de spade vine să ne arate faptul că poate e momentul să renunți la a mai trage în contra a mai trage în contra abundenței, îmi vine să spun, da? Ai 6 luni cel puțin de când cumva îmi vine să spun că lupți împotriva curentului, ca și cum. De-aia probabil că au fost 6 luni agitate. Avem 6, îmi lasă impresia aici că în 6 luni ai luptat contra curentului, ca și cum ai notat, venea valul către tine și tu notai ca să depășești valul ăla sau să, da. Și aici e vorba despre nu mai lupta împotriva curenților, da, lasă, du-te către calm, către liniște, încearcă să renunți. Dacă tu trebuie să fii cel care dă drumul acestei corzi, da, avem aici o funie de care unul trage în stânga, unul trage în dreapta,
fii tu cel care dă drumul acestei funii. Nu, pentru că nu te ajută să ajungi în acest punct de 10 de monede. 10 de monede poate fi, de exemplu, într-un punct înalt în cariera ta sau să faci bani mai mulți. Poate fi și asta. Și ca și cum ai și tu lupți împotriva ta și n-ajungi să faci banii respectivi. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre discuții cu partenerul de viață, da? Aici intrăm deja în cupluri, de exemplu. Această talare crucea celtică dă foarte multe amănunte în toate arile vieții. Depinde pentru fiecare dintre voi unde sunt conflictele. Dacă ai conflicte ori cu cineva din familia ta, oricine, nu contează, mamă, tată, frate, văr, nu contează, partener de viață, copil și așa mai departe, aici ca și cum ție ți se spune, dă drumul mărului discordiei. Aici există mărul discordiei care nu vă lasă să fiți fericiți, nu vă lasă să ajungeți unde vă doriți de fapt. Există o conexiune foarte bună între tine și cineva, da? Sau a existat cândva, pentru că 6 de cupe cartea trecutului. Și aici se tot ține langa cu 5 osaie bâte, se tot ține langa și ți se spune nu mai intra în conflicte, nu mai intra în tensiune cu aceste persoane, fie figuri de autoritate tip șef, insist, fie sau colegi de muncă, fie cu un partener de viață sau cu cineva din familia ta. În mintea ta, 7 de bâte, ești pe defensivă sau pe protecție și asta este o defensivă și asta este o defensivă sau protecție. Poate fi, pentru alții dintre voi, atenție, dacă aveți de 6 luni de zile conflicte cu cineva din familia voastră, fie el cine o fi, acel cineva, și această persoană a cauzat destul de multe probleme sau traume în tine, aici e ca și cum se spune, pleacă, părăsește acest loc toxic sau această persoană, părăsește această persoană. Tu du-te către lumină, lasă-l să se dea cap în cap singur cu problemele cu care te provoacă și nu mai intra în jocul lui sau protejează-te de această persoană. Da? 5 de bâte poate fi. Pentru că aici e ca și cum în capul tău sau tu, în mintea ta, ce gândești tu e că trebuie să fii în gardă. Fii în gardă. Dacă tu asta știi, că persoana asta, dacă vei observa că această persoană vine în această lună din nou să-ți provoace tensiune în tine sau în familia ta, că poate fi și asta, tu apără-te sau stai în gardă. Hai să vedem cu ce vine acest 7 de bâte. Rege de cupe și paj de bâte. Eu pe tine te văd, din punct de vedere mental, te văd pregătit pentru orice aici. E ca și cum nu cred că o să fii genul foarte empatic în cazul în care vorbim despre o tensiune sau un atac din partea unei alte persoane. Nu cred că vei fi foarte empatic. Îi vei pune piciorul în prag sau ar fi bine să-i pui piciorul în prag acestei persoane sau să-i pui o limită foarte clară și să-i spui ok, eu țin la tine însă nu-ți voi mai permite să vii cu, nu știu, cu chestii de-astea impulsive sau cu atacuri gratuite, cum zic eu câteodată. Așadar, poziția ta mie mi se pare că este una bună. Din punct de vedere mental te văd coerent, te văd pregătit pentru orice. Acum, dacă sunt conflicte tâmpite între tine și o persoană sau colegi de muncă, aceste tensiuni despre care vorbeam, combinația asta e ca și cum se spune să rămâi atent și să vezi, nu să vezi, să simți, pentru că aici e multă intuiție, bâte și cupe, da? Instinctiv, probabil că vei simți când trebuie să acționezi și când trebuie să stai în umbră.
Da? Modul în care te vei proteja sau în care te vei impune va fi instinctiv. Va trebui să te asculți foarte bine, să vezi ce-ți spune intuiția ta sau instinctul tău, pentru că berbecul are o intuiție instinctivă extraordinară și vei ști ce energie trebuie să folosești, când trebuie să o folosești, în funcție de această tensiune, da? Nu aș spune neapărat că este o lună în care berbecul va avea conflicte, va fi o lună provocatoare, însă rolul acestor provocări este să te ducă către mal, da? E ca și cum, nu știu dacă ultima provocare pe această temă, pe tema familie, pe tema partener de viață, pe tema job și așa mai departe, sau pe tema interioară, că pot fi conflictele tale interioare în care tu nu știi ce vrei și n-ajungi să faci banii care vrei să-i faci. Aici avem o explicație, da? În subconștient, 9 de bute, foarte multe bute și foarte multă protecție. Deci ești, până și în subconștient ești foarte, așa, foarte pe protecție. Împăratul și, hai să mai vedem o carte, 8-ul de monede. Din punct de vedere subconștient, faptul că și acolo ești pe protecție, nu neapărat că este o protecție inconștientă, ci este o protecție foarte bine, foarte sănătoasă, îmi vine să zic. De ce? Pentru că 9 de bâte ne arată practic puterea ta, puterea, da, ești un luptător rănit aici, nu zice nimeni că nu, ai trecut prin evenimente care te-au marcat destul de tare, vedem acolo cu 6 de spade, însă nu ți-ai pierdut puterea interioară. În psihicul tău, adânc în psihicul tău, tu știi cine ești, ce meriți, cum meriți să fii tratat, știi să te impui, știi pe cine trebuie să tratezi cu autoritate și cine merită să fie respectat de tine. Ai învățat foarte multe. 6 de spade ne arată multe lecții învățate așa cu arsură, da? Deci nu a fost ușor traiectoria ta, nu a fost ușoară, ultimile 6 luni nu au fost ușoare. Și aici ca și cum tu știi că ce nu te-a omorât te-a făcut mai puternic și te-a făcut atât de puternic încât într-un mod inconștient tu încă lucrezi cu tine. Adică e ca și cum berbecul este într-o constantă muncă personală, inconștientă. S-a instalat în interiorul lui un soi de siguranță, de disciplină, de respect de sine, de putere personală, foarte mult, nu neapărat discernământ, ci foarte multă siguranță și structură. Asta văd din punct de vedere subconștient. Poate nici măcar nu-ți dai seama cât de bine te-ai construit și cât de bine lucrează încă tot ceea ce tu ai învățat din aceste evenimente, da? Tot ceea ce tu ai învățat, cât de mult te-a structurat și cât de puternic te-a făcut. Poate nu ești conștient, de-aia aici avem zona subconștientă. În trecut, 2 de bâte, aveai planuri, ai avut planuri în ultimile 3 luni de zile. Hai să vedem ce tip de planuri materiale care nu s-au împlinit. Și probabil că aici încă există acest conflict interior. Mie vine să spun aici că ți se zice nu mai face ce ai făcut în trecut din punct de vedere financiar. Fă altfel. Fă altfel, dacă vorbim de finanțe aici. Pentru că toate planurile tale pe care le-ai vizionat, așa să zicem, într-un fel sau altul au eșuat. Tu ai făcut singur, deci tu ți-ai produs bănuții singur, însă au fost foarte puțini. Nu există satisfacție financiară deocamdată. Poate că abia acum, în această lună, începi să faci lucrurile altfel ca să poți să ajungi la ceea ce tu îți dorești din punct de vedere financiar.
Pentru alții dintre voi, planurile voastre poate au fost din punct de vedere amoros și aici vedem o despărțire. Vedem că ai rămas singur în ultimile 6 luni, probabil că ai pierdut pe cineva sau ori te-a părăsit, ori tu ai părăsit acea persoană din anumite motive, pentru că aveai poate alte planuri din punct de vedere al independenței, să te, nu știu, să te pui pe picioare, să fii tu independent și apoi probabil să îți găsești pe altcineva. Foarte interesant trecutul. Hai să vedem viitorul, să zicem așa, în următoarele 3 luni de zile. În următoarele 3 luni, 7 de spade. Atenție cu 7 de spade, pentru că pe parte pozitivă 7 de spade ne vorbește despre interese. Interesul poartă fesul, urmărește-ți interesele, care sunt ele și mergi către ele, în secret. 7 de spade deține energia secretismului. Pâș așa, nu spune la nimeni ce ai de gând să faci, vezi de drumul tău, urmează-ți acel interes și să nu te știe nici vântul, nici pământul, pe parte pozitivă. Pe parte negativă este autosabotaj, este păcăleală, minciună, poate fi faptul că poate fi o altă persoană care să vină în viața ta și să te poată îmbrobodi într-un fel sau altul, să te ducă de nas. Hai să vedem cu ce vine, să te păcălească, să te mintă, să te manipuleze. Ok, ia uite ce interesant. Pentru unii dintre voi eu cred că se lungește un pic tensiunea asta. Tensiunea cu acea persoană de pe lângă casa ta, din familia ta. Sau colegi de muncă, în cazul în care vorbim despre carieră. Pe parte pozitivă aș spune, tu în următoarele 3 luni de zile, începând de acum, bineînțeles, cu luna iunie, tu fii în gardă. Păstrează-ți poziția, ascultă-ți instinctul despre care vorbeam, să știi cum trebuie să reacționezi în fiecare moment când va exista o tensiune. Ești foarte pregătit să faci față acestei situații, nu-mi fac griji pentru tine, însă aici aș spune urmează-ți interesul tău. Care este interesul tău în a rezolva această situație de tensiune? Dacă vorbim despre tensiuni cu nu știu, cu colegii de muncă sau cu șeful sau cu cineva din familia ta sau cu partenerul de viață, aici ca și cum tu încearcă să fii cât mai dulce, vine să zic. Da, poate pe alocuri un zâmbet fals. De ce nu? Pentru că de foarte multe ori un zâmbet face mult mai mult decât un zâmbet poate dizolva un conflict. E ca și cum nu te lăsa târât, pentru că interesul tău este, care e? Interesul tău este să ajungi la liman, da? La liniște. Nu este să provoci mai mult. Și pajul de cupe vine cu această energie de ok. Încearcă să fii tu cel care oferă într-un fel sau altul cupa păcii. Cel puțin să nu intre în joc, cel puțin să nu provoace. De aia spun că inclusiv un zâmbet fals poate să fie dizolvarea unui conflict, poate să reprezinte dizolvarea unui conflict. Pentru alții dintre voi, dacă vorbim despre faptul că nu ajungeți și nu ajungeți la liman cu această revoltă, cu această tensiune, indiferent că vorbim despre faptul că îți vei impune punctul de vedere, vei pune limite acelei persoane sau nu vei vrea să intri în acest conflict. Însă conflictul continuă și vine din exterior prin forma sau sub forma unei persoane egoiste, manipulatoare, mincinoase sau nu știu, așa, care vrea neapărat să te facă varză emoțional. Intențiile acestei persoane nu sunt unele, hai să le numim așa, onorabile. Poate fi vorba despre invidie. Persoane care sunt foarte invidioase pe tine sau o persoană care este foarte invidioasă pe tine sau are o manie așa nebună cu tine și te poate lovi sub centură, îți poate face
te poate prinde într-un moment vulnerabil emoțional și te poate afecta, să spunem așa, atitudinea acestei persoane, atacuri emoționale sunt. Atenție, aici încercați să fiți foarte, foarte atenți cine este acea persoană și mie vine să spun, nu vă lăsați copleșiți. Ar putea să vă facă să vă simțiți foarte, foarte... Intenția acestei persoane este să vă facă rău din punct de vedere emoțional, să vă provoace o rană emoțională. Și de-aia simt mult aici că despre voi este vorba, nu vă mai lăsați târâți, părăsiți scenariul unde vedeți că intențiile sunt unele de a vă ataca gratuit. Închideți cumva ușa acelei persoane, vine să zic. Wow. Ok, hai să vedem. Provocarea. Împăratul. Ești provocat să fii ferm. Ești provocat să fii puternic. Ești provocat să fii... Vine să zic să fii șeful. Să fii tu cel care impune, cel care dă cu pumnul în masă. Hai să nu mergem atât de departe să vorbim despre violență, nu la asta mă refer, să fii tu cel care hotărăște cum face față provocării, da? Tu ești provocat să scoți ce ai mai bun în tine, nu pot zic altceva. Împăratul poate fi și figura unei autorități, unei persoane de putere. Avem treiul de cupe, mai vreau o carte, ok, și 6 de monede. Atâta timp cât tu, indiferent ce provocare vine către tine, că e o persoană care vrea să dea cu pumnul în masă, că e o persoană care vrea să se impună în fața ta, să fie peste tine, că e un șef, că e un tată sau, mă rog, un părinte, nu contează, poate fi și mama, că e un, nu știu, un frate mai mare care, vezi, Doamne, are el așa un orgoliu foarte mare și vrea să fie deasupra tuturor, aici un soi de... provocarea poate veni din partea unei persoane care se crede mai mult decât este, poate fi și asta, da? Pentru că împăratul nu este un tiran decât atunci când are ego-ul foarte mare, când e foarte orgolios. Așadar, tu ești provocat să fii la înălțimea acestei persoane și să știi să dai și tu cu pumnul în masă dacă această persoană dă pumnul în masă. Aici e vorba despre ca să poți să faci față acestei provocări, dacă îți păstrezi această poziție, pentru că pe tine în subconștient te văd pe poziție de împărat, așadar trebuie să știi să fii. Trebuie să știi să fii, ca să poți face față acestei persoane, acestei provocări, nu să fii împăciuitor și optimist aici. Este vorba despre, ok, hai să clarificăm lucrurile aici, ca și cum doi împărați se pun față în față la masa tratativelor, da? Negociere, și hai să numim, dacă vrei, armonie între ghilimele. De ce spun între ghilimele? Pentru că atunci când doi împărați se pun față în față, trebuie să existe un soi de respect în care sunt două figuri de autoritate, tu și cel care va veni ca provocare pentru tine, în care să nu lăsăm ca balanța să se ducă nici într-o parte și nici într-alta. De-aia am spus între ghilimele, nu o facem cu voie bună, cu fericire, vai și optimiști că o să rezolvăm și o să facem pactul între noi, ci o să fim două persoane care trebuie să ne disciplinăm ca să ajungem la un pact care să aibă într-un fel sau altul succes, să fie un pact de succes sau cu succes pe termen lung. Așadar, masa tratativelor
Două persoane cu autoritate sau cu putere personală ca provocare vor fi puse față în față pentru a negocia, pentru a-și negocia poziția în grupul respectiv, pentru că am început aici cu 10 de monede care ne arată un clan, un grup, da? Și aici avem un alt grup. Deci, pentru a negocia și a încheia un pact armonic pentru următoarele luni sau următorii ani în viața voastră. Însă tu ești provocat să știi să fii la înălțimea acestei persoane. E clar că nu ai cum să cobori, să te cobori, da? Atât pot să spun. Bun, surpriza. Regina de bâte, foarte tare. Regina de bâte e foarte tare. Mie îmi place de ea. Hai să vedem. 7 de spade. Da, berbecul e provocat. Luna iunie pentru berbec este, ia uite, și iubire aici. Aș spune că surpriza ori tu vei face o surpriză cuiva și e ca și cum aici îmi vine din nou mesajul ăla cu zâmbetul fals pe care l-am transmis mai devreme. Ori tu vei juca rolul de surpriză în viața cuiva în care te vei afișa foarte, nu neapărat îngânfat, însă, Doamne, cu o prestanță, adică stai puțin că eu sunt o persoană care mă respect, nu am de ce să cobor sub nivelul meu și dacă tu aici, foarte asemănătoare această combinație cu aceasta, într-un fel sau altul, să zicem, da? Atâta timp cât tu vii către mine să mă ataci și să mă lovești sub centură, eu sunt o doamnă sau, mă rog, sunt un cavaler, un domn și știu să îți zâmbesc și eu la fel de fals. Și uite așa, surpriză, surpriză, tu vei vedea și vei vedea o altă fațetă a mea. Că și eu pot să îți zâmbesc așa într-un mod fals și să vedem unde ajungem. Da? Deci surpriza poți fi tu pentru cineva. Pentru alții dintre voi, surpriza poate veni din partea unei alte persoane, din nou în această poziție de încredere și de cert egoism și mândrie. Regina de bâte o doare la bască de toată lumea. Ba, asta nu e că e egoistă într-un mod mărșav, nu, e așa, uite, nu-i pasă într-un fel sau altul părerea celorlalți. Și poate să fie surpriza din partea acestei persoane care, poate, uite, pentru cei singuri, de exemplu, care nu au pe nimeni în viața lor, poate să apară o persoană care să le ia mințile aici, dar este o persoană care are o încredere falsă, îmi vine să spun, în ea însăși. Pare foarte încrezătoare, foarte sclipitoare, foarte strălucitoare și sigură cumva pe ea, însă poate să te seducă pentru că are un interes în ceea ce te privește. Atenție, poate să fie și asta. Fiți în gardă, că de-aia vorbim aici de multă gardă în luna iunie pentru berbeci. Surpriza poate fi, din punct de vedere emoțional, să te îndrăgostești sau cineva să te seducă într-atât încât să descoperi prea târziu că ai căzut în capcana acestei persoane și că deja ești sub mrejele ei și să fii de fapt o victimă. E ca și cum aici, nu neapărat văduva neagră, însă o persoană care are interese, pare că interesele sunt emoționale, însă nu e așa, poate are alte tipuri de interese sau poate vrea să te aibă ca partener ca să te țină sub papuc pentru că, na, are arme în dotare aici, are foarte multe, ca magicianul Regina de bâte, da? Poate cuceri prin
toate tipurile, toate tertipurile pe care le are sub mânecă. Și să te vezi într-un fel sau altul îndrăgostit nebunește, de aia vorbim de o surpriză, îndrăgostit nebunește de această persoană căreia nu îi poți vedea măștile deocamdată. Dacă are legătură cu acest conflict pe care l-am văzut mai devreme aici, poate să fie surpriza va continua din partea acelei persoane, vor exista momente în care va veni cumva așa cu cupa păcii, însă cu nasul pe sus, îi vei mai descoperi în timp anumite măști, anumite interese, da? Deci în timp vei vedea anumite lucruri în legătură cu această persoană, care deocamdată ce va face este că te va ataca. În această lună te va ataca, în această lună va încerca să facă pace, în această lună vei începe să vezi alte chestii. De aia spun că tu trebuie să fii foarte, foarte conectat cu intuiția ta, ca să știi cum să acționezi în fiecare moment în legătură cu această persoană, fie ea cine o fi, că e partener de viață, că e cineva din familia ta, că e un șef, că e un coleg de muncă, nu contează. Atenție! Bun, hai să vedem. Concluzia. Rege de bâte, foarte tare, o talare extraordinar de plină de bâte aici, de mult foc. 9 de bâte din nou se repetă. Și caleașca. Ok, putem să vedem o finalizare până la urmă, da? Deci ca și cum toată tensiunea care va avea loc în această lună și probabil cu neapărat repercusiuni sau repercursiuni, nu știu cum se spune exact, pe termen lung, în următoarele luni, nu neapărat, însă va fi o perioadă în care tu va trebui să știi să reziști și să știi să faci față, pentru că asta te va duce către o evoluție. Caleașca ne arată întotdeauna o evoluție, un succes, un drum pe care îl vei vedea cu claritate după aia. Da, va trebui cumva luna asta să faci față tuturor acelor evenimente sau provocări prin care te vor trece unii, însă aș spune că vei putea să o faci. E ca și cum va trebui să încerci să fii cât mai mândru de tine, pentru că vei putea face față, chiar dacă poate nu crezi în momentul de față sau în momentul în care se vor întâmpla aceste provocări. Probabil că nu vei avea încredere totală încât să zici pot să depășesc situația asta, însă vei putea. Avem aici toate indiciile că vei putea să scapi, da? Și de ce nu, cel mai bine probabil ar fi ca să nu existe aceste repercursiuni pe termen lung sau în următoarele 3 luni de zile, să nu mai existe acest soi de conflict și tensiune, să pui punct, da? Să te îndepărtezi de acea persoană care te atacă gratuit. Nu mai sta la discuție, nu mai intra în lasul cu conflictele ei. Da? Cam asta este. Chiar dacă poate o să ți se pară complicat, vei ști cum să o faci. Foarte tare. Ok, hai să vedem aici, o să scot și din acest oracol și din celălalt o să scot câte o carte, să vedem ce concluzie în plus putem să mai tragem cu această etalare sau pentru această lună. Ok, avem unul dintre carduri. Gândește înainte de a judeca. Interesant. Gândește înainte de a judeca. A gândi și a judeca știm că sunt două lucruri diferite. A gândi înseamnă să gândesc și aici poate că are legătura a gândi și a judeca.
De-aia avem un conflict interior, de-aia avem un conflict cu alte persoane, de-aia avem tensiune pentru berbeci în această lună. Înainte să te vezi băgat într-o tensiune sau înainte să o mai ții langă așa cu anumite, nu știu, tu în stânga, celălalt trage în dreapta, înainte de toate aceste lucruri, încearcă să judeci, fără să critici, îmi vine să spun, pentru că judecata ce înseamnă critică, fără să critici că eu am dreptate sau celălalt o ține pe a lui, tu o ții pe a ta și așa mai departe. Ok, hai să vedem. Încercăm să nu judecăm. De ce mă atacă persoana asta, de exemplu? Sau de ce am conflictul ăsta mine? Ce se întâmplă în viața mea? Sau în cercul meu, da? Hai să încerc să judec. Corect. Gândind, trebuie să gândesc înainte de a judeca, înainte de a o ține pe a mea. Să văd dacă și eu am avut o implicare, de tot se întâmplă tensiuni în viața mea și nu se mai termină, nu mai ajung o dată la liman. Poate că și tu ești parte din acest conflict și trebuie să știi când să lași garda jos, după cum am spus mai devreme, când să te poziționezi, când să pui punct, când să zici nu, când să te autolimitezi, pentru că dacă și tu ai, hai să zicem așa, impulsul, pentru că bărbecul este impulsiv, dacă și tu ai impulsul să ataci înainte de a asculta părerea celuilalt, aici și tu trebuie să ai grijă să gândești înainte, da? Da, foarte interesant, se referă la tine. Să fii și tu atent la acțiunile tale, pentru că dacă nu ieși din conflicte, e clar că și tu ai o, nu vină, ci o implicare, da? Acțiunile tale au făcut să fac în așa fel că produc și în celălalt tensiune și celălalt, bineînțeles, te atacă la rândul lui. Foarte interesant, hei, se schimbă un pic atmosfera. Hai să vedem și de aici o carte. Bun, a sărit. Avem oportunitate. Da, ai oportunitatea să ce? Ai oportunitatea să ajungi la liman. Fă-o. Condiția probabil este să gândești înainte să judeci. Sau judecă și gândește înainte să intri în conflict. Poate să fie și asta. Foarte tare. Nu mai am altceva, dragii mei. Sper că sunteți mulțumiți cu ceea ce am hotărât să fac. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ceau!